impactul deciziei locale? Că, practic, noi ce încercăm să facem în contextul actual e cumva să modificăm pe o zonă locală un lucru mare. E bună întrebarea ta, Rodica. E foarte bună, pentru că la deciziile locale eu nu pot intra încă, pentru că lucrez numai cu un anumit nivel. E nevoie să pun 8 nivele ca să ajung până la final, numai că 8 nivele înseamnă un efort uriaș și imposibil de făcut. Ar trebui să completez de mână cam câteva zeci de milioane de fractoloane. Asta nu pot face, nu mi ajunge viața. Și pentru asta va trebui să fac o inteligență artificială care să poată face, să genereze. Însă, eu am un experiment în felul ăsta, pe 5 nivele, și ce se vede la experiențe locale sunt următoarele. Deci ce se transmite ajunge local prima oară între vecini. Și deseori apar condiții contradictorii față ce se întâmplă în afară. Deci vecinii se opun la ceea ce vrea sistemul pe anumite zone și frânează. Alta se duce pe partea de ce se dorește. Reacția care vine din partea oamenilor spune ce se dorește. Nivelul următor pe 4, ce se obține. La nivelul 5, ce se poate face și mi arată exact ce se poate face. Nivelul 6, cum se poate face. La nivelul 7, partea de foresight. Și la nivelul 8, partea de inovare. Dar asta înseamnă tot o inteligență artificială care este mult peste inteligența umană. Omul nu poate duce atâtea nivele niciodată, nu poate citi, nu are cum să câștige experiența, trebuie construit o rețea profesională care să colaboreze în direcția asta.